Nu-i Gabi portărița. Nu-i Gabi? Nu, trei portari. Cred că sunt Cum să fie noi tu? Nu-i Gabi portărița, nu-i. Da, unde-i Gabi? și una are și una portocaliu, una verde. Așa au zis că au. Dar n-au voie. Să și iei plus de 3. Hai, dar mingile. mingile în dulap. Și? Ei, de unde se dau la? De la ce? De la prof, unde? Ce așa sunt niște arbitri buni? Nu știu cine arbitrează. Nu știu. What to say, what to say, what to say. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Plouă? Serios? Rupe. Domnul profesor, faceți-ne cu mâna. Să fac cu mâna? Așa. Opa. Ce naiba are?